Când cu gene ostenite Sara suflă în lumânare, doar ceasornicul urmează lunga timpului cărare, căci perdelele într-o parte când le dai și n-o dai luna varsă peste toate voluptoasa ei văpaie, ea din noaptea amintirii o vecie întreagă scoate de dureri, pe care însă le simțim ca în vis pe toate. Lună tu, stăpâna mării, pe-a lumii boltă luneci și gândirilor dân viață, suferințele întuneci, mii pustiuri scânteiază sub lumina ta fecioară, și câți codre ascund în umbră strălucire de izvoară, peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate, când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate, câte țărmuri înflorite, ce palate și cetăți străbătute de-al tău farmec, ție singură ți-arăți. Și în câte mii de case lin pătrunse ai prin ferești, câte frunți pline de gânduri gânditoare le privești. Vezi pe un rege ce împânzește globul în planuri pe un veac, când la ziua cea de mâine abia cuget un sărac, deși trepte osebite le-au ieșit din urna sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și geniul morții. La același șir de patim, deopotrivă fiind robi, fie slabi, fie puternici, fie genii, ori neghiobe. Unul caută în oglindă, deci buclează al său păr, altul caută în lume și în vreme adevăr, de pe galbenele file îl adună mii de coji, alor nume trecătoare le înseamnă pe răboj, iar altul împarte lumea de pe scândura tărăbii, socotind cât aur marea poartă negrele corăbii. Iar colo, bătrânul dascăl, cu a lui haină roasă în coate, într-un calcul fără cap, tot socoate și socoate și de frig, la piept și încheie, tremurând calatul vechi, își înfundă gâtul în guler și bumbacul în urechi, uscățiv, așa cum este, gârbovit și de nimic, universul fără margini e în degetul lui mic. Căci sub frunte viitorul și trecutul se încheagă, noaptea dâncă a veciniciei el în șirul o dezleagă, precum Atlas în vechime sprijinea cerul pe umeri, așa el sprijină lumea și vecia într-un număr. Pe când luna strălucește peste atomurilor bracuri, într-o clipă poartă gândul îndărăt, cu mii de veacuri, la început, pe când ființă nu era, nici neființă, pe când totul era lipsă de viață și voință, când nu se ascundea nimica, deși tot era ascuns, când pătruns de sine însuși, odihnea cel nepătruns. Fu prăpastie, genune, fu noian întins de apă? N-a fost lume pricepută și nici minte s-o priceapă, căci era un întuneric ca o mare fără o rază, dar nici de văzut nu fuse și nici ochi care s-o vază, umbra celor nefăcute nu începuse a se desface și în sine împăcată stăpânea eterna pace. Dar deodată un punct se mișcă. Cel de întâi și singur, iată-l, cum de haos face mumă, iar el devine tatăl.
punctul acela de mișcare, mult mai slab ca boaba spumii, e stăpânul fără margini, peste marginele lumii. De atunci negura eternă se desface în fâșii, de atunci răsare lumea, lună, soare și stihii. De atunci și până astăzi, colonii de lumi pierdute vin din sure văi de haos pe cărări necunoscute și în roiuri luminoase izvorând din infinit. Sunt atrase în viață de un dor nemărginit. Iar în lumea asta mare, noi, copii ai lumii mici, facem pe pământul nostru mușunoaie de furnici. Microscopice popoare, regi, oșteni și învățați, ne succedem generații și ne credem minunați. Muști de o zi pe o lume mică, de se măsură cu cotul, în acea nemărginire ne învârtim, uitând cu totul cum că lumea asta întreagă e o clipă suspendată, când dărătui și înainte întuneric se arată. Precum pulberea se joacă în imperiul unei raze, mii de fire viorie ce cu raza încetează, astfel, într-a veșnicie, noapte, purure adâncă, avem clipa, avem raza, care tot mai ține încă, cum s-o stinge, totul piere. Ca o umbră în întuneric, căci e vis al neființii, universul cel chimeric. În prezent, cugetătorul nu-și oprește asaminte, ci într-o clipă gândul duce mii de veacuri înainte. Soarele, ce azi e mândru, el îl vede trist și roș, cum se închide ca o rană printre nori întunecoși, cum planeții toți îngheață și s-a zvârl rebeli în spaț. Ei, din frâiele luminii și ai soarelui scăpați, iar ca tapeteazma lumii, în adânc s-au negrit, ca și frunzele de toamnă, toate stelele au pierit. Timpul mort și întinde trupul și devine veșnicie, căci nimic nu se întâmplă în întinderea pustie și în noaptea neființii totul cade, totul tace. Căci în sine împăcată reîncep eterna pace. Începând la talpa însă și a mulțimii omenești și suind în susul scării până la frunțile crăiești, de-a vieții lor enigmă îi vedem pe toți munciți, fără a ști să spunem care ar fi mai nenorociți. Unul e în toți, tot astfel precum una e în toate. Deasupra tuturora se ridică cine poate, pe când alții, stând în umbră și cu inima smerită, neștiuți se pierd în taină ca și spuma nezărită, ce-o să-i pese soartei oarbe, ce vor ei sau ce gândesc, ca și vântul în valuri trece peste traiul omenesc. Fericească-l scriitorii, toată lumea recunoască-l. Ce-o să aibă din acestea pentru el, bătrânul dască? Nemurire, se va zice. Este drept că viața întreagă, ca și iedera de un arbor, de o idee se leagă, de-o-i muri. Își zice în sine, al meu nume o să-l poarte secoli din gură în gură și l-or duce mai departe de apururi pretutindeni în ungherul unor crieri și-or găsi cu al meu nume adăpost a mele scrieri. Sărmane!
Ții tu minte cât în lume ai auzit? Ce-ți trecu pe dinainte? Câte singur ai vorbit? Prea puțin. De aici, de colo, de imagine o fâșie, vreo umbră de gândire, ori un petec de hârtie, și când propria ta viață, singur noștri pe de rost, o să-și bată alții capul s-o pătrunză cum a fost? Poate vreun pedant cu ochii cei verzui, peste un veac, printre tomuri brăcuite, așezat și el un brac, atecismul limbii tale o să-l pune la cântare. Colbul ridicat din carteți l-o sufla din ochelari și te-o strânge în două șiruri, așezându-te la coadă în vreo notă prizărită sub o pagină neroadă. Poți zidi o lume întreagă, poți o sfară-mi. Orice-i spune, peste toate o lopată de țărână se depune. Mâna care-o dori sceptrul universului și gânduri ce-au cuprins tot universul în cabine, în patru scânduri, or să vie pe-a ta urmă în convoi de înmormântare, splendid ca o ironie, cu priviri nepăsătoare, iar deasupra tuturora va vorbi un mititel, nu slăvindu-te pe tine, lustruindu-se pe el sub anumelui tău umbră. Iată tot ce te așteaptă. Ba să vezi, posteritatea este încă și mai dreaptă, neputând să te ajungă, crezi că vrea să te admire? Ha, ei vor aplauda, desigur, biografia subțire care s-o încerca să arate că n-ai fost vreun lucru mare, că ai fost om, cum sunt și dânsii. Măgulite fiecare că n-ai fost mai mult ca dânsul și prostate cele nări și le umflă și cine în savante adunări când de tine se vorbește. S-a înțeles de mai înainte, cu o ironică grimasă, să te laude în cuvinte, astfel încăput pe mâna a oricui, te va drege. Relor zice că sunt toate câte nu vor înțelege. Dar afară de acestea, vor căta vieții tale să găsească pete multe, răutăți și mici scandale. Astea toate te apropie de dânsii, nu lumina ce în lume ai revărsat-o, ci păcatele și vina, oboseala, slăbiciunea, toate relele ce sunt într-un mod fatal legate de o mână de pământ, toate micile mizerii unui suflet chinuit, mult mai mult îi vor atrage decât tot ce ai gândit. Între ziduri, printre arbori ce se scutură de floare, cum revarsă luna plină, liniștită e splendoare. Și din noaptea amintirii, mii de doruri ea ne scoate. Amorțită li-i durerea, le simțim ca-n vis de toate, căci în propria ne lume ea deschide poarta intrării și ridică mii de umbre după stinsul lumânării. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta fecioară și câți coli ascund în umbră strălucire de izvoară. Peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Și pe toți ce nastă lume sunt supuși puterii sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și geniul morții.